Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou episod de Samp. Astăzi suntem pe serverul nostru preferat Ruben Efrit. Și da, să nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și să strângem episod minim 5 like-uri, doamne. Da. Astăzi o să mergem să muncim la tracker, ca să facem niște bănuți. Și da. Sper să... stai pe aici, pe acolo. Sper să vă placă episodul acesta și da, în mare parte deci după cum vedeți am moduri noi, un mod pe nou de la Chrome Tuber sau ceva de genul, nu știu cum te cheamă în tine. Și mie îmi place mod pe chiar e frumos, chiar foarte frumos. Ia, e năbu, să punem năbu. Oh, mi se mișcă dracul. No, chide. Așa. Nu le duce PC-ul de aia, nu cred. Da. Bă, nu știu, țin minte că zic că n-a apărut episodul la ora 10. Chiar n-am putut să-l pun, deci nu se punea. După, am vrut să-l pun la ora 2, nu mergea, deci... what the fuck? Bă, scuzați, dar cred că e ceva de la modul, în fine. Și l-am pus seara la 8, după cum ați văzut, l-am pus la 8 și na. Sper să fie bine. Oh my god, hai că mergem la tracker. La tracker știu că se câștigă 40 ca la skill-ul, nu? La skill 2 se câștigă mai puțin. Nu, la skill 5 se câștigă foarte mult. Și na, poate o să fac și eu skill 5. Și poate o să-mi iau și mașina. Oh my god, mașina de poliție. Forță rău. Ia zi, bai tu. Ce faci acum? Te plimbi? Nu, vină pe mine, că nu te iau. Nu vei că te iau, mama dracu. Deci să vedem aici, nu aici, mai în față puțin. Aici dai job, aici dai work, nu? Work. Bă, trebuie să alegem una mare, asta. Te dracu, bă, ce bula. Ce oameni, frate, să mără. În fine. Deci, n-avem apă pe mai aici, nu? Oh my god, asta e nașpa. Deci, asta e nașpa, dacă aveam apă în mână, mă, era mai bine. Dar nu avem. What the fuck? Ia. Mapa. Și unde trebuie să ajungem. Aproape, las. Uite-l, frate, pe ăla. Mas, cu aia. Bă, deci mie îmi place foarte mult modpack-ul ăsta, uitați, deci pentru leu PC și foarte șmecher. Acum că filmez eu am 30 de frame-uri, maxim 30 de frame-uri, dar după mea trebuie să vadă mai bine, nu știu, asta îmi cer minte scuze, n-am ce să fac, atât mă duce PC-ul, atât n-am ce să fac, chiar vreau să mă susțineți. Bă, ăla era chiar adevăratul? Nu cred. În fine, ăsta, vreau să mă susțineți așa cum sunt, o să-mi iau și un PC nou, adică, nu știu cum să iau, n-am banii necesari acum. Da, ce ați făcut chestia aia pe Tyson, dar nu cred că îmi donează nimeni, deci degeaba fac. Și da, o să-mi iau un PC curând, nu știu, văd eu când o să-mi iau. Să am și eu să filmez și mai bine, știți? Da. Dar nu, tot o să filmez așa canalul ăsta, nu o să-l închid. Deci canalul o să rămână, nu o să fie închis, deci să fiți voi pe fază pe canal, că o să fie activitate mare. Adică vreau să fie activitate mare, orice ar fi. Cu PC slab, prost, bun, cum o fi, să fie activitate, că îmi place mie. Deci eu sunt cel mai fericit când văd activitatea, atât. Nu când, ți-a expirat timpul, grăbește-te. Mă grăbesc, man. Uite, vezi? Uite, am ajuns, da, măi. E cu timp aici, măi, frate. Prea și mai chiar să bine ferit. Așa, transport. Dar cât am primit? Nu știu, n-am primit nimic? Progres pentru Ministerul de Transport 5 trailere. Ai primit 23k. Nice! Și acum merge să mai luăm încă o marfă. Și
după ne mai ducem undeva, dar să văd unde găsim noi un loc. Dar mai departe să fie știți și de ca să am și eu ce filme. Da. Am văzut la mai mulți youtuberi ăsta, cum să spun eu, că joacă și pe Rubine Fresh și ce am să fac cu colaborare cu ei, dar nu cred eu că pot să fac. De-abia trec cu am 4 abonări și ăia 1000 și ceva, deci n-am cum să fac. Foarte, foarte greu. Nu știu. Nu. Deci pe canalul ăsta nu cred că o să cresc la fel. Pe canalul ăsta recunosc, chiar am fost boostat, nu știu de cine, dar am fost boostat. Și chiar îmi pare rău, eu de-abia ce am aflat, am fost boostat, mi-a spus că am aflat de la niște băieți și na, acum, ce să fac? Hai să mergem la cea mai lungă. Hai să mergem la The Farm. Nu am skill-ul necesar. Hai să mergem la ăsta aici. Așa, mă. Deci o să luau pe strada aia frumoasă. Bă, dar mi-mi place chiar foarte mult modul ăsta, fraților. Uitați ce bine se vede. Oh my god. Prea șmecher. Bă, și eu observ că pe serverul ăsta se pune automat aia. Dacă scade, se pune imediat, știți? Chiar îmi place serverul. Foarte șmecher și mod pe culă ăsta. Uitați cum se vede în depărtare. Bă, dacă aveam un PC mai bun, puneam și nubul, da. Asta e. Nu sunt la Nix 2 Hidden, mamă, nu vreau, că n-am bani. În 46 de secunde trebuie să ajung acolo. Man, dar n-ai cum să ajungi în 46 de secunde. Pe ce parte? Pe partea cealaltă. N-ai cum. Dacă aveam și eu mapa pe mai ziceam, frate, da. Ce să face? Hai colăm pe podul ăsta și ajungem. Nice. Hai că ajungem. Trebuie să ajungem acolo. Mai am 20 secunde. Fac. Hai că ajungem. Mie că e departe și nu cred. Da, asta e parte. Nu contează. Vedem când ajungem acolo. O să am mai muncit off camera. Am făcut ce să te... De fapt, nu am muncit off camera. M-am făcut eu pe filmare. În episodul trecut am făcut ce să fac. Dacă trebuie să fac un caca ca să faci ceva. Gata, frate, m-am grăbit 24K. Mergem înapoi, mai luăm o tură. Cum ați văzut, am editat videoclipul acela care a fost și chiar a fost bine clementat, că n-am pus mai repede pe YouTube. Și videoclipul acesta o să fie editat, o să pun muzică, diverse chestii, vedem. Hai să facem rău și de un intro, fraților. Deci dacă fac rost de un intro, sunt cel mai fericit. Deci, cine știe să fac intro, or să fac și eu cu Link HD. La cine și nouă. Bă, deci, cine a ajuns până aici, să scrie în chat hashtag camion. Să scrie așa în chat, hashtag camion. Să văd și eu dacă vă uitați la tot videoclipul. Eu nu cred că la episodul 2 atunci, ce să vedeți? Nimeni n-a scris asta, nu se uită mai nimeni la episoade. Deci, nu știu, deci nu, asta e, stai, skills, tracker, cu 2 trans, trebuie să facă la 24, maș, bă, asta fac, nu, nicio problemă. Asta să dăm iar, bă, mersi, frate. Fă-mă de prost. Uitați ce prost e, mă. Dacă se duce în lac, e prost. Nu se duce. Nu e prost. Uite-l pe ăla. Bă, da. Deci, în episodul, deci, data viitoare, o să facem doar quest. După ce va rost de mașină off camera, facem numai quest-uri. Ia să vedem. Deci, am spărat 5 trailere la Job Tracker, asta fac. Așa livrează 15 colete în cadrul jobului curier. Am crezut că astea 5 din 5 sunt de la job, dar nu e adevărat. Așa, deci livrează 14 colete în cadrul jobului curier. Ce mai era?
mai era ceva. Primești o și scape de acesta fără să fii capturat. Obține o barcă de pe plajă, găsește cele 30... cele 30 de obiecte pierdute în larg. Tare, o să caut, adică o să facem... Deci data viitoare facem quest. Acum facem doar unul. Bă, mersi, frate! Uite ce prostii, bă! Deci... Oh my god! Bă, da, proști, că ăștia n-am mai văzut să-mi bat picior. Unde trebuie să ajungem noi? Nu cred că în LS, deci nu mă duc. Deci, o luăm pe aici și ajungem. Adică am văzut că n-am mapa pe mă, deci data viitoare îmi bag și o mapa pe mă. Și o să avem mapă pe mă. Că la modurile lui Lolex avea mapă pe mă. Dar nu știu, nu o să mai filmez cu astea, o să filmez mai mult cu astea, ca astea cele mai șmechere. Și chiar îmi plac foarte mult, cred că mă joc numai cu astea. Deci, prea moduri de-astea să ai mereu. Bă, ce șmecherii sistemul după serverul ăsta, frate. Deci, când se duce aia, vine automat la tine, asta îmi place, nu ca pe buggy sau pe alte servere, că acolo trebuie să te duci neapărat să bagi asta acolo și, păi, mei, să bagi tirul la remorcă, să agați. Da, na, asta e nașpa. Dar, în fine, nu contează, n-am nimic cu baghetul, mă joc și eu pe baghet, n-am nimic cu baghetul, chiar foarte șmecher să vreau și de bine plec la fel. Vreau și pe contrasens, că na. XD. Deci, hai să vă spun primul meu nume de pe Samp. Care credeți că era? Eu... Deci, care credeți că e nume... care credeți că a fost primul meu nume de pe Samp? Să scrieți în comentarii. Aveți timp 10 secunde să răspundeți. Deci, vă las să răspundeți. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gata, cred că ați scris în comentarii, nu știu, o să văd. Primul meu nume a fost LOLXD. Ăsta a fost primul meu nume, LOLXD. Deci, ăsta a fost primul meu nume când am început să mă joc Samp și alte jocuri. LOLXD. Și mai chiar numele, mie chiar mi-a plăcut. Și l-am mai folosit pe diferite servere. Gata, așa. Rider! Ce dracu am zis? În fine. Uite, bă, Barosani. Ce prost. Oh my god, bă, dar părăși de ăștia să vezi mereu, bă, că am ieșit piciorul. Ia uite aici, mâncați-i gura ta. Nu te dracu de prost. Uite dacă ce prost poate să fii băiatul ăla. Fuck you. S-a distrus o leacă tirul, nu-i nimic. Deci dacă intră măsa în mine. Scopii, mătii. Oh my god. Nu. De cât timp filmăm? Stați puțin. Deja de 13 minute, deci o să stau ceva la edit și la post-proiectul. Nu-i nimic. Noi trebuie să terminăm quest-ul. Dați-o la că se intră pe Samp. Da, noi trebuie să terminăm quest-ul și nu, deci nu o să mă oprească nimic. Ia stăm noi la cu NB-ul. Uite și șmecherii. Bine, o să-l închid că am puțin lag și... Nu primul banditul de pe server, 30 cacao, băi, ești prost? Cine dracu cumpără banditul? Ăla e pe baghet să vinde la 3 caca. Nu dracu să ai 30 caca fără de panoram de... Nu, se merită. Uite-l pe ăla, frate, mâncați-și. Hai să vedem aici. Mai ducem un uitați ce zic eu, uitați Nubi, cum intră. Mamă.
A venit bunica mea peste mine, nu nimic. Hai să ducem și noi marfa asta. Hai. Salut. Oare ne răspunde băiatul? Nu cred. Oh, nice. Oho, oho. What? What the fuck? Asta e de la server, n-are cum să fie de la mine. Te dracu. Uite mă cât îmi ia mie din episod căcatul ăsta, mă. Da-mi și piciorul. Omeleu, o să fie cam lung episodul ăsta. Da. Deci v-am spus, cine a ajuns până acolo, scrie în comentarii hashtag camion. Asta, dacă nu scrieți, înseamnă că o să vă uitați la videoclip și o să închid canalul. Nu, vorbesc serios, chiar o să închid canalul dacă nu vă uitați chiar toți la videoclip. De asta mă deranjează. Nu se uită, vin toți, dau like și atât, nu se uită la videoclip. De ce nu vă uitați ca să vedeți care e farmecul dacă dați like și atât? Uitați vreau de la videoclip și dacă... Na, să vedeți dacă e ceva. E șmecher, e prost. Na, nu știu, uitați. Nu, deci... V-am spus, cine a ajuns până acolo să scrie hashtag camion și cine a ajuns până aici să scrie în comentarii respect. Deci, atâta vreau. Și... aia, și da, atât. Să vedem cine are de... Nu prea cred că se uită toți, dar asta e partea a doua. Hai să ne luăm quest-ul ăsta. Hai că mergem și noi mai repede. Să mergem mai la destinație. Unul mai micuț, ăsta, tot ăsta îl luăm pe... Stai, gata, pe aici. Deci noi tot acolo trebuie să mergem. Ok, mergem acum. Fără nicio problemă. Ia frate să luăm. Oh, mamă, ne-a pus obstacol aici frumos. Ce șmecher. Mie n-a vrut să pună, dar s-a pus acolo. Oh, nice, ne-a deschis farurile. Ce prost sunt. Fază mare. Oho, de ce prostii. Mâncați-și gura atât de prost. Uite-l, bă, mâncați-i. Bă, te dracu de... Bă, da, prostii, mă. Uite, mă, mă, tu te dracu de aici. Uitați ce prostii, mă. Să mor de noi grife. Ia, hai să vedem ce primim. Ce am cu costul acesta. Progresul, ai primit respect points, plus 62k, pentru rezolvarea acestui quest. Mamă. Și am primit și 24k, deci avem 700k în total. Deci, nice. Da, fraților, cam atât pentru acest episod. Să nu uitați să apăsați butonul like și subscribe, să dați și un mic share, să ajungem la acest episod minim 5 like-uri și să avem mai mulți abonați. Deci, până data viitoare, v-am lăsat. Hai, salut! Can anybody out there hear me?